tulungan ko. Dai. Ikaw din. Bocel nu. Di kelas kelamin. Ya. Și ți pui, uite-l pe Alin. Cap de fier. Aer tată. Te las în pace dacă ai arăți asta. Ba, Andrei. Nu toată lumea de aici. Inclusiv mine. Am. Nu mai prima termină. Gata. Cu siguranță te mai bate 5 minute. What can I do for you? Bă, Eric, învață să arate aia. Uite, nu gât mai zice că noi l-am votat. Îmi trebuie să m-am votat. M-am făcut Gabi. Băgame și uite, te dădeau de votat pe băgame. Ah, da. Când vine mă să mâncă, să luăm mânca mea cu cola. Hai de aici la votat. Mai trăiniu. Mai cere bătaie, că am plecat eu. One more. Mihai, că ce arăți, Și tu stai, bă, Bogdane. Da, mă.